Seria tipuri de conexiuni sufletești și lecțiile lor. Episodul 5. Conexiuni de vindecare. Cei care vin să ne țină blând, nu să ne provoace. Nu toate sufletele vin să ne ardă. Unele vin să ne țină blând, până începem să ne ținem singuri. Într-o lume în care ne-am obișnuit ca iubirea să doară, conexiunile de vindecare pot părea ciudate, prea liniștite, prea simple, prea curate, și totuși ele sunt exact ce am avut nevoie dintotdeauna. Nu sunt neapărat spectaculoase, nu te fac să tremuri, nu te pun la pământ, doar îți dau acel spațiu interior unde, pentru prima dată, nu te simți judecat, testat sau forțat. Te simți conținut, ținut, în siguranță, într-o iubire care nu cere să fie altceva decât ești. Cum recunoști o conexiune de vindecare? Nu te consumă, te reglează, te liniștește, îți oferă spațiu, dar și prezență. Nu fuge, nu invadează, îți acceptă rănile fără să le reactiveze, îți ține lacrimile fără să le ceară explicații. Poți vorbi, poți tăcea, poți plânge, poți respira, poți fi. Este o iubire care te sprijină să te așezi în tine, nu în celălalt. Ce înseamnă să fii ținut blând? Să știi că nu vei fi părăsit pentru că ai o zi grea, să știi că nu trebuie să demonstrezi nimic ca să fii iubit, să știi că și vulnerabilitatea ta are loc la masă, nu doar puterea, să ai alături pe cineva care nu vrea să te schimbe, ci doar să te vadă, să te audă, să rămână. Conexiunile de vindecare ne învață iubirea necondiționată în forme simple. Ai voie să fii obosit, ai voie să taci, ai voie să ai răni și totuși să fii iubit, ai voie să te refaci în ritmul tău, ai voie să primești fără să dai înapoi imediat. Poate vrei să te întrebi, am știut vreodată cum arată o iubire care nu mă testează, ci mă sprijină? Pot primi liniște sau caut mereu haosul pentru că mi-e familiar? Îmi permit să fiu ținut fără să simt că e prea mult? Ce învăț din prezența unui om care nu îmi cere nimic, dar rămâne? Pot eu însumi deveni un spațiu de vindecare pentru altcineva? Conexiunile de vindecare nu sunt povești cu artificii, sunt povești cu rădăcină. Sunt acele relații în care, după multă luptă, corpul tău spune, aici mă pot odihni, și sufletul tău spune, aici mă pot vindeca. Nu e vorba de salvare, e vorba de sprijin blând, care nu repară, dar ține, până începem să ne ținem și noi pe noi, cu același respect, cu aceeași blândețe.